Haideți să vă arătăm și ieșirea asta faină de aici, că acum cum a plouat chiar s-au făcut belți și aseară au fost belți când am venit noi. Uite ce bine arată pe aici tot. Bun, aici avem și o pădure faină de se poate campa. Aici doar două mașini, o dubiță și o mașină mică de Germania care îs cu cortul. Hai să vedem dacă avem noroc cu dușul. Dezechiparea, duș și lăsăm șpalții. Gata, am făcut duș. Am terminat la fix că picură, Da. plouă deja. Facem echipă. Robert mă ajută să mă usc părul. Cam asta e acum de pe Germania, toată Danemarca. În 40 de zile am ajuns să golesc aproape 2 din bateriile mele. Așa înorat ca în ultima perioadă, grav. Bună dimineața, dragilor! Salutare, aici dubițarii motocicliști de la Lucifer Videographer Iasmina și Robert. și vă salutăm din ziua 40, 31 august. Ai de capul Wow! meu, ce-a trecut timpul. Suntem Chiar aici că. într-o locație foarte faină, pe un lac. Suntem înconjurați de o stâncă și o peninsulă mică, foarte fain, doar că a plouat foarte mult azi noapte. A vibrat mașina. Pe când am vrut să ne culcăm, păi a început o ploaie, că de la strop, efectiv simțeai mașina cum trepidează, așa. Nebunie a fost. Și acum ne pornim la câți kilometri aici? 20 de kilometri la ceva parcare unde sunt toalete, un duș, ce că ar fi gratuit. Și ar fi cazul să ne mai spălăm, că pe frigo, adică nu e așa neapărat frică, 15 grade. Dar plouă. Dar uite ce urât e afară. Unde să mă pun să-mi instalez duș, să-mi încălzesc apă și așa mai departe? Așa că mergem să vedem dacă putem face un duș. Și după aia vedem ce mai facem. Haideți cu noi, dragilor! Haideți să vă arătăm și ieșirea asta faină de aici, că acum cum a plouat chiar s-au făcut belți și aseară au fost belți când am venit noi. Uite ce bine arată pe aici tot. Hai că nu e așa grav, am crezut că e mai rău. În prima fază am fost singur ieri și după aia a mai venit o dubiță. S-au instalat și ei acolo lângă noi. Uite ce fain e pe aici. Și gata, am ajuns la drumul principal. Iar de aici 20 de kilometri. Deja cum v-am obișnuit în ultimele episoade, dau drumul la un hyperlapse să filmăm drumul până la dușuri. Hai că în foarte scurt timp ieșim de pe drumul ăsta mai mic, de pe 355, pe care am venit așa mult timp, vreo 50 de kilometri, cred că 60 de kilometri, am venit tot pe lângă lacuri, foarte fain, fain așa, între ghilimele, că e și rău calitativ. Și chiar acum facem dreapta pe un drum mai mare, pe drumul 41. Pe acest drum se află și acel duș, care pare aparent nou. Spunea Iasmina că se uita la recenzii și abia de o lună de zile sunt recenzii acolo. Posibil că e ceva nou. Uite, ne mergem în direcția Amli sau Omli, că e A cu O mic deasupra. Bun, să mai continuăm cu hyperlapse până la duș.
Aici avem și o pădure faină, de se poate campa. Aici sunt doar două mașini, o dubiță și o mașină mică de Germania care îs cu cortul. Și noi cred că ne stabilim aici și o să stăm ca zi duminică. Uite ce drăguță e locația aici. Din păcate la duș mai avem un pic de așteptat până mergem, că a sosit un bus cu turiști și vă dați seama că acum e coadă acolo la WC-uri. Duș nu cred că merg să facă oamenii, dar e coadă la WC-uri acolo. Așa că așteptăm un pic, mai bine ne pregătim tot ce avem nevoie și mergem. Uitați ce faină pădure asta aici. Nu? Hai să vedem dacă avem noroc cu dușul. Bingo! La duș. Uite ce fain e. Bă, ce curat, e frumos. A făcut cineva de ce în duș mi-e put. Scrie acolo să fii responsabil să faci toate de bine. No, dezechiparea, duș și lăsăm șpanții. Gata, am făcut duș. Am terminat la fix că picură, plouă deja. Hai pe aici. Hai înapoi. Hai pe unde am venit, pe aici. Da, fraților, așadar, duș gratuit în parcările din Norvegia, superb. Dar să știți că pare ceva nou aici. Toată parcarea pare nouă. Și mai este un loc, uite și aici de campare. Noi am ales partea aia acolo. Oricum e superb. Hai să ajungem la mașină. Să se usuce Iasmina pe cap cu făinul. Și o să continui cu editările, că poate mâine mergem la camping să putem spăla hainele. Și vreau să am cât mai multe episoade pregătite să le mai încarc pentru membri în primă fază și tot la 2 zile le postez public. Facem echipă. Robert mă ajută să mă usc părul. Aproape ora 3 după masa și noi ne-am pus să facem niște cartofi cu paste, dar le-am lăsat aici afară pe masă să se facă, să nu mai facem umezeală în mașină și ne-am refugiat în dubiță înapoi, că afară plouă. Așteptăm vreo 10 minute, am dat avans la cartofi și imediat când ne dă un pic de răgaz, de o mică pauză, mă duc să bag și pastele. E ora 4:30 și ce facem noi? Profităm că s-a oprit ploaia. Da, Dăm o tură de lac. aici, balta asta ce e aici, unde ne-am cazat. Nu știm cât poate să dureze, dar nu foarte mult. Uite că e traseu, vezi? Da, aici apotecă. Am văzut că se mai plimba lumea și am zis, hai să încercăm să vedem pe unde ajungem. Hai. Din moment ce e lac, sper că este traseul tot de arata. Dăm așa o tură și venim înapoi. Am dat și de ceva ciuperci pe aici. Nu suntem cunoscători, nu știm ce îs, nu prea mâncăm, dar îs fain să-i vezi. Uite că și roșii. Ce fain îs. Și e atât de plăcut să te plimbi pe mușchii ăștia, pe potecile astea de pădure. E foarte moale. Foarte ușor să umbli. Plăcut. E fain. Am făcut primul sfert de drum. Se vede deja dubița unde am lăsat-o. Aici undeva e în pădure. Doar că pe cameră nu vedeți că e foarte larg unghiul. Am venit așa. Mai un pic. Aici văd că mai sunt cu corturile, ceva mașină parcată aici în dreapta sus. Hai că trecem așa neobservat să nu deranjăm. Uite ce loc fain am găsit aici. Wow. Am venit doar un pic. Aici sunt 2 tineri cu cortul. Și aici e ca un fel de parcare, da? Nu prea poți să ajungi cu nimic decât pe jos pe aici. Și o băncuță. Urmăm traseul pe lângă balta asta, Nu știu, pe pe lângă aici, lac. pe dincolo. Depinde. Păi cât mai aproape de lac să fim. Exact. Wow, uite iară ciuperci.
Plin de ele, de acum cu tare. sezonul ăsta ploios. Plin. Și deja suntem aproape la final. A fost faină plimbarea. Aici deja vedem o parcare mai mare și noi suntem undeva dincolo. Încercăm iară să ajungem cât de aproape de lac. E un loc din ăsta superb. Vai, ce tare e locația. Se coboară la apă și cam atât. Cam atât, că deja... Uite cine e acolo. Uite acolo e Dubițul. Haha. Aici. Na, bun. Avem vreo șansă încolo pe aici? Nu prea. Aici este ceapotecă, dar asta iară iasă, cred că afară, în drumul principal. Hai că am ajuns înapoi aici la zona asta de WC-uri, de duș. Aici o să venim noi mâine, chiar când plecăm cu Dubița, să realimentăm cu apă. Uite ce fain. Nu apăs acum Da, nu să dau apăsăm, drumul, că- dar aici e. Și scurge apă. Nu știu, recenzii sunt aici de vreo lună. Eu cred că cam așa e deschisă locația asta. Uitați pare că nou, pare totul nou, frumos. uitați, tot e nou, întreținut. Frumos. Uite, uite aici. Ce tare scrie. Am ajuns din nou la Dubiță și încheiem ziua, nu episodul. Și ne vedem mâine. Îl combinăm cu ăla de mâine, așa că ne vedem în câteva secunde. Bună dimineața, dragilor! Am schimbat prefixul, suntem în septembrie. Da, ziua 41. Wow, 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 wow. Și ce am făcut? Duș! Eu de-aia cu gluga în cap că îs ud încă. Am profitat de dușul ăsta care vi l-am prezentat ieri. Am umplut și sticlele, pentru că aici în spate e robinet de apă. Și plecăm la 16 km de aici, la un supermarket, la un Coop, C-O-O-P. Să ne mai facem mici cumpărături și după aia mergem spre camping. Haideți cu noi, dragilor! Hai, că azi o fi zi mare, vrem să spălăm tot, Da, tot! tot, toate hainele, tot ce-i Și pe pe pat. Robert să-l țăp. Tot. Hai. Eu am dat drumul la EcoFlow, la încărcare de la alternatorul mașinii. L-am pus pe 400 de W. În 40 de zile am ajuns să golesc aproape 2 din bateriile mele. L-am golit pe cel de la Redodo, 12V 100 de amperi. Am sub jumătate deja pe Wattcycle, tot 12V 100 de amperi. Și mai e plină numai asta de la Litime, tot 12V 100 de amperi. Nu avem soare, mă. Așa norat ca în ultima perioadă, grav. Avem 15 grade la ora 9:30, bineînțeles că plouă afară, ne rup ploile astea deja. Am zis, temperatura în ultimele, 3-4 zile, băi, foarte ok, tot avem 12-15 grade, ok. Bă, dar nu mai putem cu ploaia asta măruntă. Și aseară am stat sub un copac din ăla de pin și ploua mărunt afară. Noi n-auzeam ploaia pe mașină, dar auzeam stropii aia mari care cădeau pe mașină, efectiv așa neregulat. Făcea câte un tâng, tot așa auzeai stropii. Și la un moment dat devenea enervant. Eu mi-am integrat și într-un vis. Auzeam chestii, ziceam că nu știu ce bate. Și pe aia m-am trezit și auzeam că de fapt erau stropii de pe mașină. Am dormit destul de așa, întrerupt. Am ajuns. S-a oprit un pic ploaia să ne lase să intrăm la cumpărături. Avem și o scurtă listă, că altfel uităm. Mai trebuie să completăm acolo cu bețișoare de urechi. Ce mai acolo? Iaurt, pâine, ceapă, suc, bere, capsule, cafea, lapte, apă și cartofi. Hai, am reușit cu greu să evadăm din supermarket, să punem lucrurile în mașină, că iară plouă de numai. I-am pus doar acolo un pic în spate și am venit aici în față în cabină. Mai așteptăm, între timp am dat și de Wi-Fi de aici, de la magazin, care, uite, tocmai a căzut, să ne actualizăm toate aplicațiile și tot ce avem. Pe toată lista ce v-am spus eu mai înainte, am plătit 150 de lei. Norvegia.
Cam asta e acum de pe Germania, pe toată Danemarca și noi suntem aici acum, deasupra de Kristiansand, la vreo 150 de kilometri. Aici vrem să ajungem mâine și azi am vrea să ajungem undeva aici la intersecție. Avem cu vreo 60 de kilometri la un camping care se pare că una scrie pe internet și altceva acolo. Sunt recenzii lăsate că sunt prețuri mai mari decât ce sunt trecute pe internet, așa că mergem să vedem. Dar nu ai ideea, ci uitați aici vremea. Ce așa ceva. Oare cum o să ia pe ferii care au plecat Uite-te. azi dimineață? Uite-te aici. Am plecat de la supermarket și uite că la niciun kilometru lucrează băieții la drum aici. S-a deschis o ușă. Când o ușă se închide, alta se deschide. Ați văzut? Nu știu. Lăsăm încet că lucrează băieții. Mamă, ce cară ăla bolovani acolo. Tot dăm pe aici dintr-o lucrare în alta, mă, lucrează băieții, nu au stop, nici că plouă, nici că e frig, nici că e cald, nimic. Nebunie ce poate să facă aici. Din punct de vedere al infrastructurii. Am zis că ne oprim pe marginea drumului să luăm micul dejun. Unde că plouă. Dacă stăm în mașină și ciugulim. Ce știm noi mai bine, pâine cu șuncă, cu roșii. Hai să avem poftă că mai avem un pic de mers. Acum ajungem aici la Hornes Camping, de care vă spuneam că e totul digitalizat și cu self-check-in și toate cele. Și ne bagă prin ceva cartier din asta foarte micuț, uite, scrie camping acolo pe stâlp. Ideea e că e doar ora 12 și 10 minute și cred că doar de la ora 2 se poate face check-in. Trebuie să vedem. Dacă nu e nimeni acolo, nu știu cum se face. Ar fi fost fain de întrebat doar să putem spăla hainele. Că nouă nu ne trebuie nici spălat, că am făcut duș dimineață. Uite, welcome to Hornes County. Ceva ferm aici, uite, o seră imensă care momentan e descoperită. Cred că scăpșuni aia după frunze. Lume pare să fie în camping. Au și balta lor proprie aici, uite-te tu. Ce ne scrie oare pe aici? Aici ceva. Tourist information. Tourist information situated la așa. Opening hours din 4 iulie până în 31. Bun, și astăzi e 1 septembrie. Ce e aici? Opening hours of season. Nu știu, e altceva, cred că.
Am intrat până la recepție pe aici, dar iară nu sunt prețurile ce sunt trecute pe net, tot e mai scump. Acolo scria 280 de coroane, aici găsești 300 de coroane. Nu știu exact care e ideea. Campingul arată bine. Așa că pornim mai departe, merge să mai găsim ceva campinguri aici în zonă, care ar fi cu personal, ca să putem exact întreba și vedea ce îi cum îi. Am ajuns la camping Odestemen și a coborât Iasmina și e un lacăt foarte mare pus pe recepție, acolo pe ușă. Fiind 1 septembrie, oare închis? A venit un domn în vârstă, cine se ocupă aici de camping și zicea că e deschis, dar nu prea mai e nimeni acum și ține închis acolo la recepție. Ideea este că nu are mașină de spălat decât una foarte veche care o făcut așa, mai bine nu o folosiți și nu are nici uscător. Mai avem în zona asta o singură variantă, e un camping de 5 stele, e vreo 40, aproape 50 de euro pe noapte numai campingul și cine știe cât mai costă facilitățile pe lângă. Nu știu ce să facem, că suntem cu hainele murdare acolo în punga de la Scruba Bag. Trebuie să spălăm și toate alea de pe pat, și perini și tot, fețele. Nu știu ce să facem. Am găsit un alt camping la 15 km în direcția noastră spre Kristiansand și acum o să ne oprim la un extra să mâncăm o înghețată, că ne-a scăzut glicemia de la atâta plimbat. Asta e, ce să faci? Plouă, așa că decât să stăm, mai bine ne plimbăm. Dar chiar trebuie să spălăm, nu-i figură. Dacă era vreme bună, spălam noi și le uscam, dar nu e cazul. Am ajuns la Killefjorden Camping, ăla la 15 km de celălalt. Far plouă cam torențial, v-am și lăsat un mic hyperlapse pe drum un pic, așa. Și acum stăm să vedem cum ieșim de mașină să ajungem la recepție. Bun, am găsit loc de parcare undeva acolo, unde avem singurul loc cu 2 liniuțe de semnal. Încercăm să mergem la baie, că am găsit mașina de spălat și uscătorul. Hai de capul nostru. Plouă de rupe. Hai că am găsit ceva scurtături pe aici să ajungem la baie. Sper să nu ne rupem gâtul pe rădăcinile astea. Hai de capul meu, ce pe aici? Hai. Dați să fim leoarcă. Ați văzut frontul ăla din sudul Germaniei, toată Danemarca până la mijlocul Norvegiei. Aici avem 2 mașini de spălat în partea stângă. Nu este bec. Nu este ceva. Două mașini de spălat mari, în care sperăm că putem băga tot, și alea de pat și toate hainele. Și în partea asta altă este uscătorul. Și fiecare costă per bucată 60 de coroane. Aia vine vreo 5 euro jumate. Am venit la bucătăria comună să facem niște paste. Acum fierbe apa. Imediat răntălim și șunca cu un pic de un. Afară, bineînțeles că plouă, abia am venit până aici. Plouă, groaznic de urât. Efectiv ne pune capac. Nu mai vrem. Vrem mâine să mergem să cumpărăm bilet de ferry să plecăm. Nu mai vrem.
Am terminat pastele. Ia Robert. Robert. De la vas. Bun, dragilor, am plătit 206 lei. Mașină de spălat, uscare, fără duș, fără curent, doar campingul și chestiile astea două. Mi-am luat aici o cafea, mai zis că în ultima zi cumpărăm o cafea. Iar Robert încarcă acolo episoade, lucră. Pregătesc pentru membri în avans, acum subtitrez. Dacă vrei și tu poți să devii membru cu doar 10 lei pe lună și le vezi în avans și fără reclame. Și suntem aici la recepție, într-o căsuță din asta foarte faină. Acum a făcut Robert rezervarea. Am intrat pe aplicația ce avem noi de anul trecut de la Color Lines și am reușit să cumpărăm un bilet redus de la 147 de euro la 117. Pleacă din Kristiansand la Hirtshals, în Danemarca, la ora 4:30 și ajunge la 7 și 7:30. Cred că 3 ore. Da, 3 ore, 3 ore jumate facem. No. Și de-aia m-am pus să-l iau, că ieri ne-am uitat și ieri era redus și ăla de dimineață de la ora 8:30. Acum ăla de la 8:30 de la 170 de euro redus la 150. Mi-am mai primit e-mail. Nu, e plata, mi-a venit bun. confirmarea plății. No, deci 600 de lei să mergem înapoi. Încoace am plătit, cred că 700 de lei am plătit. Bine, din Polonia. Din Polonia în Suedia, de la Zvinoviece. La Istad. Bun. Sperăm că o fi bine. Încheiem ziua. Încheiem ziua, dar nu și episodul. Sau și episodul. Păi nu ieri, nu a fost zi full și... Nu? Păi nu? Azi neață a fost a doua zi cum ar veni. Încheiem. Și încheiem ziua. Și episodul. Vă mulțumim frumos că ne-ați urmărit. Și ne vedem mâine spre ferii. Ciao. Ciao. Like, comment, subscribe. Buy me a coffee. Bye.